Salutare și bună seara! Am văzut cu mare interes ați așteptat acest live, așa că mi-am propus să vin, desigur că cu informații și respectiv cu chestii care s-ar putea să vă ajute, s-ar putea să vă fie de folos și de ce nu, respectiv să ne îmbogățim informațiile. Așa. Nu știu din ce cauză, nu văd comentariile. Dacă e să mă salute cineva și să-mi zică dacă mă aud și respectiv mă văd. Sunt în același timp în live și pe Facebook și pe Instagram. Salut Carina, îmi scrie pe Instagram Svetlana, deci înseamnă că mă aud pe Facebook. Nu știu din ce cauză nu văd, dar imediat încerc să mai găsesc. Așa. Este. Ok. Deci, vroiam să încep cu o întrebare. Cine? Perfect, se aude. Mulțumesc. Vroiam să știu, de fapt, cine își dorește să se perfecționeze în continuu, da? Dacă e să puneți acolo câte un plus în comentariu, să știu cine este dornic de perfecționare în continuu. Eu, spre exemplu, chiar dacă am peste 10 ani în domeniul de extensii de gene, sunt în continuă perfecționare. Perfecționarea atât în extensii de gene, laminare de gene, cât și multe alte chestii, cum ar fi marketing, dezvoltare personală, da? Deci îmi place tot timpul să lucrez și asupra profesiei mele, asupra meseriei mele, dar și desigur că asupra persoanei mele. Ciao, ciao, ciao! Da, așa cum am anunțat, voi vorbi astăzi despre faptul că există posibilitatea să ne perfecționăm și nu doar la trainer din România sau din țările în care voi activați, dar și la trainer din Rusia și din Belorusia. Da? Spuneam mai devreme că aștept plusurile voastre la cei care își doresc să se perfecționeze în continuu. Să pună câte un plus acolo în comentariu și respectiv, așa, pe Instagram lumea este mai activă, văd că pe Facebook încă încercăm să ne adunăm. Da, spuneam că eu sunt în continuă permanență cu în training-uri respectiv și în perfecționări și așa cum cei care mă urmăresc știți că foarte mult îmi place să mă perfecționez la diferiți traineri, diferiți traineri din diferite țări, dar foarte, foarte mult mă perfecționez la traineri din Rusia și din Ucraina, mai nou Belorusia, pentru că eu aleg acei traineri în primul rând pentru faptul cum își doresc ei să vină cu acele informații, cum dau ele acele informații la fel și eu, respectiv, pe lângă faptul că iau informații utile, încerc să văd diferite modalități de a veni cu acele informații. Și pentru că am zis mai devreme că îmi place să vin cu noutăți și îmi place să împart acele noutăți și cu voi și totodată știind că văd că sunt acolo plusuri deja multe, îmi doresc respectiv și voi să puteți să vă perfecționați. Eu știu că pentru multe din voi este destul de complicat, dar vă doriți, da? Cei care își doresc să se perfecționeze la trainer din Rusia, să pună acolo câte un 1 în comentariu, da? Să vedem dacă dorința voastră de a perfecționa la trainer care poate voi urmăriți, că, fiindcă sunt foarte mulți speakeri sau traineri din Rusia care văd la fel și voi că îi urmăriți, să puneți câte un 1 acolo în comentariu dacă vă doriți să vă perfecționați la traineri din Rusia, dar din păcate nu cunoașteți poate limba rusă și desigur că nu prea înțelegeți ce se povestește și ce se arată acolo.
cât de cât din descrierea la poze, mai ales pe Instagram, poate puneți traducere și cât de cât un pic înțelegeți. Așa, Svetlana ne scrie, ești o persoană, ești o persoană, bravo, succese, mulțumesc Svetlana. Așa, ești o frumoasă, Corina ne scrie, Bianca din Londra, te pup, draga mea. Felicitări, Liliana, mulțumesc, dar aceste lucruri, de fapt, eu am început să le spun pentru faptul că din anul 2020, adică anul trecut, am venit cu un nou proiect unde, de fapt, am încercat să-i aduc pe cei traineri din Rusia, Ucraina, în acest an chiar și din Belorusia, mai aproape de voi. Cum? Prin cadrul unei conferințe online, unde, desigur că toate noutățile și toate informațiile vin la voi, voi fiind în confortul casei voastre, da? Adică se poate de perfecționat online. Sincer vorbind, eu în ultima perioadă mai mult mă perfecționez online, recunosc acest lucru, pentru că îmi economisește în primul rând timp, nu am acele zile pierdute pentru a ajunge în țara sau orașul respectiv, da? Plus, totodată, desigur că sunt mai puține cheltuieli, cum ar fi cazare și alte deplasare, da? Drumul, desigur că dacă e avion sau alte mijloace de transport. Da, e clar că online poate pentru unele persoane este un pic mai complicat, dar vreau să spun că noi online cu cursuri și cu webinare suntem de 3 ani. Cine noi, eu și echipa care o am în spate, suntem de 3 ani de zile și vreau să spun că în acești 3 ani de zile am avut nu multe, dar foarte multe persoane care s-au perfecționat. Sunt persoane care respectiv poate unele din ele chiar mă refer a fost prima experiență, da, la aceste webinare online și au fost un pic sceptice cum e să te perfecționezi online. În schimb, sunt foarte multe persoane care respectiv fiind odată prezente în acele webinare în format online deja și-au făcut abonamente și au participat la foarte, foarte multe, desigur că astfel de perfecționare. Spuneam că anul trecut am adus acest concept de conferință online și anul acesta deja suntem la a doua ediție a conferinței online și anume Lush Beauty Forum. Așa am numit noi această conferință online cu speaker din Rusia. Și de această dată, acest an, și cu speaker din, din Belarus. Da, sunt traineri care vorbesc limba rusă, dar dat fiind faptul că eu cunosc și sunt și vorbitoare de limbă rusă, am zis să fiu o punte între voi, cele care poate nu cunoașteți limba rusă și respectiv, totodată să primiți acele informații cât mai corecte. Pentru că sunt foarte multe cazuri când particip la conferințe, chiar și fizice, da, unde există traducători, dar departe de domeniul extensiilor de gene și atunci e clar că informațiile nu sunt atât de corect traduse, da? De aceea mi-am propus ca informațiile cu care vin acești speakeri să fie în totalitate corect traduse. Vor fi 5 speakeri, cum spuneam, da, 4 vor fi din Rusia și respectiv un trainer va fi din Belarus. Speakeri care vin cu teme foarte, foarte interesante, da? Speakeri care o să vină cu noutăți și o să fie teme nu doar legate de aspecte teoretice, dar legate și de aspecte practice, de tehnici, da? De lucruri foarte, foarte utile. Spre exemplu, unul din traineri este un mentor și un trainer la care eu am ținut morțiș să ajung la ea.
Și a fost acest lucru acum în 2017, adică acum aproape 4 ani de zile, când am plecat în Siberia îndepărtată, am făcut mii de kilometri pentru a ajunge la ea și respectiv pentru a-i afla tehnica și pentru a-i afla trucurile. Da, acum în 2017 am fost la cursul de Perfect Line, dar de fapt acum multe din voi cunoașteți această tehnică sub denumirea de eyeliner. Da, deci în 2017 încă nu era atât în trend, dacă pot să zic, acest efect. Dar iată că încet, încet, desigur că am încercat să aducem aceste lucruri pentru clienții noștri și astăzi, desigur că mulți din clienții noștri își doresc acel efect eyeliner. Și vreau să spun că printre primele persoane care a inventat acest efect de eyeliner a fost Tatiana Terenteva, care, desigur că va fi unul din speakerii conferinței Lash Beauty Forum, ediția a doua, care ne va povesti în detaliu în ce constă tehnica inventată de către ea. E clar că în timp foarte mult s-a mai cizelat, a mai apărut tot felul de trucuri și tot felul de noutăți, așa că vreau să spun că va fi adaptat acest eyeliner sau perfect line, cum o numește Tatiana Terenteva, după zilele și după cerințele clienților de astăzi. Da? Pentru că știm că moda la extensiile de gene și informațiile care poate au fost acum câteva luni, practic trebuie adaptate lunar, pentru că lună de lună apar tot felul de noutăți și respectiv trebuie să ne perfecționăm și să le cunoaștem. De ce? Pentru că multe din clientele noastre sunt foarte curioase și desigur că multe informații deja ele încep să le caute și să le perceapă până a ajunge la curs, la voi ca tehnicieni, da? Și respectiv vă adresează niște întrebări, spre exemplu, da? Să zicem, dacă tu aplici extensii de gene și poate îți vine un client și zice, vreau și eu un efect de eyeliner. Și e clar că ar fi bine să-l cunoști pentru ca clientul tău să rămână surprinsă că, uite, ești la curent cu absolut toate noutățile. Poate i-a citit acolo un articol ceva, dar uite că tu deja ești la curent. Un alt speaker sau un alt trainer care va fi în cadrul conferinței care va avea loc pe data de 22 martie, o zi întreagă cu informații, o zi întreagă unde voi veți putea adresa întrebări acelor speaker, acelor trainer și desigur că veți primi răspunsurile imediat, da? Pentru că eu voi fi translator și desigur că voi putea să transmit toate aceste informații. Spuneam că vor fi 5 speakeri care vin cu teme foarte utile. Una din ele am zis că este acel perfect line sau efectul de eyeliner și este renumita și mult cunoscută Tatiana Terenteva, care este peste 13 ani în domeniul extensiilor de gene, are o istorie extrem de bogată și desigur că multe din tehnicienii de extensii de gene au trecut și s-au perfecționat anume la cursurile ei. Un alt speaker care la fel vine din Rusia este desigur că Ecaterina Voronova. Poate multe din voi deja o cunoașteți pentru că ea, unu, a fost jurată în cadrul campionatului Lash Fest. Doi, a fost speaker în cadrul conferinței Lash Fest. Este la fel un trainer extrem de dedicat. Un trainer care la rândul ei se perfecționează foarte mult. La rândul ei format foarte mulți tehnicieni, da, și respectiv vreau să spun că
Și la cursurile ei tot am fost eu prezentă, chiar și fizice, chiar și online. La fel m-am perfecționat. Ea va veni cu o temă, eu zic că destul de interesantă, pentru că acum toată lumea e pusă pe evantaie, toată lumea își dorește lucrări de volum. Da? Iată, ea ne va veni și ne va povesti despre geometria evantaiului și, desigur, că modelarea privirii cu ajutorul volumelor. Sunt foarte multe lucruri de spus, foarte multe lucruri de știut, cum cu ajutorul volumelor noi la fel putem să ascundem acele mici imperfecțiuni sau de ce nu să punem în valoare acele avantaje care le are clientul nostru. Cum zic eu, tot timpul încercați să mulțumiți clientul, dar în același timp nu vă duceți sau nu satisfaceți cererea clientului dacă nu îl avantajează. Pentru că sunt clienți care poate nu cunosc anumite informații, care poate nu știu anumite lucruri și acele cereri pe care le are poate să-l dezavantajeze sau de ce nu să-i accentueze anumite lucruri. Și despre ce vorbesc eu acum? Sunt foarte multe persoane care poartă extensii de gene și au acea privire tristă, da? Din cauza că nu sunt aplicate corect sau nu este ales corect efectul, da? Și dacă tot am ajuns la acel efect, următorul speaker la care eu mă perfecționez foarte mult online și care am cunoscut-o acum un an și un pic în cadrul unui campionat de la Sochi, desigur că este Ana Matusevici din Belarus. Este un trainer și un speaker extrem de dedicat, un trainer care pe mine mă motivează foarte mult, da? Un trainer și un mentor de la care poți să iai exemplu, da? Și respectiv, iată, de acest motiv tot am considerat și am vrut ca ea neapărat să fie prezentă în această conferință. Ea, de fapt, a fost inventată și anul trecut, dar din păcate nu a putut să fie prezentă, iar anul acesta nu ne-a refuzat. Așa că nu ezitați, mai bine zis, să participați la această conferință. Sunt doar trei speakeri care vă i-am prezentat. Dacă vă este interesantă această informație, puneți-mi și mie acolo câte un 5 în comentariu să înțeleg că e util acest live-ul pentru voi. Tema live-ului era, de fapt, vin și cu următoarele teme, dar tema live-ului era cum să ne perfecționăm, da, la speakerii din Rusia și din Ucraina. Și da, există posibilitatea ne perfecționăm, pentru că foarte multe din voi, spre exemplu, necunoscând limba rusă, e clar că trebuie să vă luați traducător, unul la mână, care iarăși sunt cheltuieli suplimentare. Doi la mână, dacă e să mergeți la un curs fizic, e clar că ar trebui să vă perfectați actele, ceea ce nu prea este ușor. Bine, acum dacă e să vorbesc de perioada asta care o trăim acum cu toții, e clar că este mai complicat, da? De aceea și mulți acum trec în varianta online. Și spuneam mai devreme că eu personal mă perfecționez și mulți alți tehnicieni tot se perfecționează online și rezultatele sunt extrem de frumoase și rezultatele sunt extrem de bune. Da, văd acolo foarte multe cinciuri și văd destul de mulți participanți, așa că dacă e... Între timp acolo să-mi spuneți voi câte din voi ați participat sau măcar o dată ați participat la un webinar sau un curs online. Cât de ok a fost pentru voi și care au fost acele avantaje care le-ați descoperit. Ok? Iar eu între timp o să vă mai povestesc care sunt temele și respectiv cine sunt următorii trainer, speaker în cadrul acestei conferințe online, care va fi în data de 22 martie, o zi întreagă cu 5 speaker din Rusia și din Ucraina. Da? Scuze, din Belarus, anul trecut a fost din Ucraina. Un alt
speaker va fi Ecaterina Alexa. Ea a fost și la prima ediție. Ne-a povestit o temă extrem de interesantă despre alergii, dar în acest an am ales cu ea o temă, eu zic, destul de actuală și anume lucrare de concurs, 10 pași către un trofeu. Iarăși sunt foarte multe campionate online care multe din voi vă doriți să participați. Ce ar trebui să cunoașteți? Ce ar trebui să faceți? Da? Cum ar trebui să faceți acele lucrări și cum ar trebui să le aranjați sau să faceți efectele? Da? Deci este la fel un lucru foarte, foarte important pentru ca să vină cupa la voi în urma acelui în urma acelei participări la campionat. Așa, Nicoleta ne scrie: pentru mine avantajul este că nu pot veni în România tot timpul și cursul online mă simt aproape de, de mine. Ok. Următorul, da, apropo, am uitat să vă spun despre Ana Matusevici, care este din Belarus. Ea ne va vorbi despre styling și despre efectul butterfly. Un efect nou care eu sunt sigură că va cuceri. Nu o să dau foarte multe detalii pentru că sper ca în săptămânile viitoare să fiu chiar în live cu ele. Așa că dacă vă doriți să venim cu live-uri până a fi conferința cu acei speaker, puteți să puneți acolo câte un 6 în comentariu, respectiv să mai insist eu mai mult pentru că sunt destul de ocupați speakerii și respectiv fiecare, fie că fac cursuri, fie că au activitățile lor sau, desigur, că clienți foarte, foarte mulți și atunci este destul de, de complicat. Dar, la insistența mea și, desigur, că a voastră, sunt sigură că o să reușim să-i aducem împreună. Da, Nicole, dar nu-ți face grijă, ai văzut că am fost foarte atentă ce se mai întâmplă, mai schimbă telefonul, așa că nu-ți fă grijă. Așa, Dana Sibiu, eu am participat la webinare. Avantajul cel mai mare este că înveți în confortul spațiului tău și la costuri accesibile. Da, exact ce spuneam eu mai devreme, pentru că în primul rând minimizăm cheltuielile, într-al doilea rând nu pleci din confortul tău, pentru că și eu, cum multe din voi, când veniți la cursuri, un pic vă agitați, vă stresați, că nu este zona voastră de confort, nu este zona voastră de lucru. Dar așa, stând respectiv în confortul vostru, voi informația o asimilați mult mai bine. Așa, pe Instagram Svetlana ne scrie: nu o să regretați, fetelor, Corina e o profesoară foarte bună care ne explică mai detaliat în extensiile de gene. Mult mai detaliat în extensiile de gene. Încerc să înțeleg ce prescurtații scriți voi acolo. Da, Svetlana, doar că de această dată eu voi fi doar în calitate de traducător. Nu voi veni cu alte teme, dar voi fi în calitate de traducător și respectiv organizator a acestei conferințe online cu speaker din Rusia și din Ucraina. Din Belarus, deci tot timpul îmi iese Ucraina înainte, da? Și un alt speaker, al cincelea la număr, este desigur că Ecaterina Himici. Multe din voi o urmăriți pentru că la fel este foarte, foarte prezentă în Instagram cu tot felul de live-uri, cu tot felul de experimente și lucruri foarte, foarte utile. Ea ne va veni cu diferite trucuri și secrete cum să avem o rezistență de 1 milion. Credeți-mă că vor fi lucruri care nici nu v-ați imaginat cât de simple și elementare pot fi, dar care pot duce la o rezistență extrem de bogată și respectiv să aveți o rezistență cât se poate de mare. Deci 5 speakeri, 5 teme extrem, extrem de interesante și utile, care eu personal le-am ales și în funcție de ce cred eu că este foarte important și foarte util pentru un tehnician.
Da? Spre exemplu, dacă e să revin iarăși, este sau nu este benefic să ne perfecționăm, vreau să spun că dacă e să facem un calcul. Spre exemplu, sunt 5 speaker din Rusia. Da? Să admitem că voi participați la aceste teme, da? La fiecare din speaker. Să iau o cifră rotundă, nu o să iau cifre exacte, dar vreau să iau o cifră rotundă. Spre exemplu, dacă ați participat la una din aceste teme la un speaker, cu siguranță minimul ar trebui să plătiți 100 de euro. Spre exemplu, unele din teme, credeți-mă că costă mult, mult mai scump, da? Dar în cadrul conferinței, pentru că sunt mai mulți speaker, e clar că voi aveți mai multe facilități. Spre exemplu, dacă e să iau și să împart suma conferinței la cei 5 speaker, mai bine zis, prețul conferinței să-l împart la cei 5 speaker, e clar că o singură temă sau o temă a unui speaker cu tot cu traducere în limba română, da? Cum credeți voi cât de scump sau ieftin poate să iasă? Pentru ca să nu vă țin foarte mult în suspans, o să vă zic de faptul că iese practic mai puțin de 100 de lei. Dar, încă o dată menționez, este un speaker din Rusia, este faptul că este respectiv tradus și voi înțelegeți absolut toată informația. Deci, eu pot să zic că personal, da, mulțumesc, Svetlana, eu personal nu aș ezita. Bine, pentru mine, spre exemplu, cum am zis și mai devreme, atunci când doresc să obțin anumite informații, nu conta câte cheltuieli sunt sau nu conta câte avioane trebuia să schimb pentru a ajunge, ca exemplu, care vă l-am dat în Siberia, da? Dar era important să ajung și să mă perfecționez, să aflu acele trucuri și noutăți, da? Acum, voi aveți șansa de a vă perfecționa fără să aveți acele cheltuieli, fără să aveți acele drumuri și să schimbați atâtea avioane și respectiv să primiți acele informații utile. Așa, Luminița ne scrie, este foarte benefic să participăm. Da, da, da. Respectiv, Petrea Mariana ne scrie, cât costă această conferință? Da, cred că v-am intrigat, da, că costă mai puțin de 100 de lei pentru fiecare speaker, dar am zis că sunt 5 speaker. Sunt două pachete la care puteți voi să optați, fie unul sau fie celălalt pachet. Este pachetul VIP și este pachetul Start, dar pentru că este luna dragostei și vine în curând și primăverii, și totodată că îmi doresc ca multe din voi să reușiți să ajungeți la această conferință și să primiți acele informații, eu sunt persoana care îmi doresc o concurență cât mai puternică, da? Îmi doresc colege, indiferent că suntem aici la 100 de metri ca locație sau suntem la sute de kilometri sau zeci de kilometri, îmi doresc să fim concurente și anume să prestăm servicii de calitate extrem de înaltă. Da? De aceea, doar în acest weekend care se apropie, adică de mâine, până pe data de 21 februarie, voi veți beneficia de o reducere de 40%. Adică, la pachetul VIP, da? De la prețul de 799 de roni, ajungeți la 479 de roni. Iar la pachetul Start, de la prețul 599, achitați doar 359 de roni. Încă o dată mă repet, aceste prețuri și aceste tarife sunt doar în perioada de 19-21 inclusiv februarie. Ce trebuie să faceți pentru ca să obțineți această diplomă, pentru a să obțineți această reducere? Mă uitam aici ce mai am de menționat și dacă tot am
a adus aminte de diplomă. Da, fiecare participant la această conferință, indiferent de ce pachet va alege, va avea diplomă de participare. Spuneam că ce trebuie să faceți voi pentru a obține acea reducere? Să puneți câte un 10 acolo în comentariu și eu desigur că o să vin și o să vă dau acel cod de reducere. De ce nu-l dau aici? Pentru că vreau să știu câte persoane sunt interesate. 1 la mână, 2 la mână, locurile sunt limitate, așa că în funcție de cum se rezervează locurile, desigur că o să putem să vedem dacă mai sunt sau nu mai sunt locuri. În euro mă întreabă Svetlana, uite, nu m-am pregătit, da? Nu mi-am făcut tema pe acasă pentru, pentru euro. Depinde de pachetul VIP, hai să zic că este în jur mai puțin, chiar un pic de 100 de euro. Este un pic mai puțin de 100 de euro, Svetlana, la pachetul VIP cu tot cu reducere, da? Dacă e în privat, ne auzim și respectiv o să pot să calculez mai exact, da? Așa. Dacă e să-mi scrii pe Facebook, Svetlana, și eu imediat îți trimit. Așa, 10-le au început să curgă, da, spuneam că locurile sunt limitate. Nu va fi pe Facebook, nu va fi pe Instagram, va fi pe o platformă specială unde voi o să puteți să vedeți cel mai mic detaliu. De ce? Pentru că platforma respectivă ne permite să se vadă slide-urile 1 la mână, 2 ne permite să deseneze speakerul și respectiv să vadă cel care privește conferința cât mai explicit și cât mai detaliat ce e de înțeles. Da? Este o platformă de care noi ne folosim de mulți ani. Spuneam că noi, adică eu și echipa, suntem de 3 ani în proiectul online. Am testat mai multe din astea platforme, dar asta mi se pare cea mai reușită, anume din acel moment că puteți să vedeți foarte bine slide-urile, puteți să adresați întrebări pentru că este chat-ul și totodată puteți să, dacă aveți vreo întrebare, respectiv speakerul să deseneze și să vă arate poate chiar pe poze anumite scheme, că tot am zis că o să fie scheme, da? Să fie cât se poate de înțeles și cât de clar. Ok, văd că aici foarte multe 10, așa că eu după ce termin acel live cu siguranță o să revin cu detalii unde și cum puteți să vă înscrieți la conferință. Va trebui să completați un formular, după care toate detaliile e clar că o să vină pe mail. Vă salut pe toate care acum încă se mai aderă la live-ul nostru. Da? Și respectiv vorbeam că acum puteți să vă perfecționați la speaker din Rusia și din Belarus datorită faptului că se organizează acea conferință online cu speaker și respectiv cu traducere în limba română. Vreau să știu dacă cineva din cei prezenți aici au fost prezenți la ediția 1, pentru că acum suntem la ediția a doua, da? Și dacă e să ne povestească cum a fost, pentru că impresiile, eu chiar o să postez în următoarele zile, poate să vedeți ce impresii au avut fetele de la prima conferință, da? Dacă voi mai aveți întrebări, e clar că eu le aștept. Uite, aici este Laura, care a fost prezentă. Dacă e Laura, să ne scrii cum a fost, iar între timp eu aștept întrebările de la participante. Poate aveți anume ceva întrebări legat de conferință. Eu, practic, în mare parte, din ce mi-am notat, am venit cu acele informații, plus totodată am zis că insist și vreau să spun că deja primul live va fi săptămâna viitoare. Nu o să spun cu care
din acei speaker, dar o să fie și o să insist practic la toți speakerii să ne vedem până la conferință live, pentru ca voi să vedeți cât de ușor se exprimă, cât de ușor explică și cât de înțeles este despre... Încerc și să citesc și întrebările voastre, cât de ușor se poate înțelege acea informație. Acum m-am înscris și la cea de-a doua, la pachetul VIP. Da. Care este diferența între pachete? Care este diferența între pachete? E clar că fiecare pachet vine cu anumite avantaje și respectiv, cum spuneam și mai devreme, fiecare participant, indiferent de pachetul ales, va avea parte de diplomă, da? Dar ce ține de pachete, deci pachetul VIP, marele avantaj este faptul că voi obțineți înregistrarea. Înregistrarea este valabilă pe parcursul a 30 de zile. Chiar 60 de zile, citeam acum, iată, ca să fiu cu informația cât se poate de clară. Totodată, desigur că veți participa la o tombolă, unde vor fi și premii din partea sponsorilor. Veți avea gratuit webinarul 21 de trucuri în scurtarea timpului de aplicare a extensiilor de gene. Iată sunt aceste avantaje la pachetul VIP, da? Și respectiv la pachetul Start, veți putea participa la absolut toți cei 5 speaker, adică 10 ore de informații, întrebări plus răspunsuri, da? Iarăși, la fel, se poate participa în cadrul tombolei. Veți avea acea diplomă de participare, dar, din păcate, nu veți avea înregistrarea, da? S-au făcut aceste două pachete pentru ca voi să alegeți în funcție de ce vă doriți. E clar că multe din voi alegeți acel pachet VIP, așa cum deja au și scris unele din voi că v-ați înscris, pentru că vă doriți să revizionați, să mai reascultați acele informații foarte utile și foarte interesante cu care vor veni acești speakeri, cum am zis și mai devreme, din Rusia și din Belarus. Alte întrebări, dacă e... Apropo, foarte bună întrebare, Andreea, referitor la diferența dintre pachete, da? Așa. Cine încă s-a alăturat un pic mai târziu la live-ul nostru, e clar că o să-l reluați de la început și recomand să-l ascultați foarte atent, pentru că o să beneficiați de reduceri, o să beneficiați de informații utile și desigur că nu ezitați să vă ocupați locul la cea de-a doua ediție a conferinței online Lush Beauty Forum cu speaker din Rusia și din Belarus. Deci, de ce zic să vă ocupați și să vă grăbiți să ocupați locurile? Pentru că locurile sunt limitate. Chiar dacă este online, se face acest lucru pe o platformă unde are și ea o anumită capacitate. Da? Eu ce-mi doresc, desigur că îmi doresc să aflați cât mai multe noutăți, să aflați cât mai multe informații și sunt sigură că ele vor fi în urma participării la această conferință și de ce nu să le punem în practică. Desigur că și eu, pe lângă faptul că o să traduc și o să înțelegeți voi cât se poate de bine informațiile cu care vin acei traineri din Rusia și din Belarus, e clar că o să-mi iau și o notiță și de ce nu o să le aplic și eu în practică atunci când aplic extensii de gen. Da? Dacă mai aveți întrebări, clar că puteți să le scrieți. Încă o dată vreau să menționez că acea reducere despre care am vorbit mai sus este valabilă doar în perioada 19-21 februarie, iar pentru a obține codul,
da, cu reducere. E clar că puneți acolo cifra 10 pentru ca să revin eu cu detalii. Așa, Laura, sunt foarte multe informații care nu le primești în cadrul nici unui curs și care îți sunt explicate cu mare drag de toți speakerii. Recomand chiar și chiar dacă au fost 12 ore, nu am simțit că cum au trecut. Multe informații le aplic acum. Ok, uite, acesta este recenzia unui participant de la prima ediție. Laura a participat și la prima ediție și, într-adevăr, anul trecut au fost 6 speakeri. Anul acesta am zis 5 pentru ca să fie informația mai bine asimilată. Dacă o să vă placă, e clar că o să mai revenim și cu alte ediții și cu alți speakeri. Da? Desigur că poate, de ce nu, vedem cum și vin cu o întrebare să-mi spuneți voi ce speaker v-ați dori să fie în ediția 3. Dar acum e despre ediția 2, așa că rezervați-vă locul cât se poate de repede. Au mai apărut acolo 10. Cu siguranță mulți dintre voi o să se uite în reluare acest live, așa că grăbiți-vă. Spuneam că intenționat am pus acele comentarii să le scriți pentru că locurile sunt rezervate și în funcție de cum se rezervează o să putem să spunem mai sunt sau nu mai sunt locuri. Ca să nu avem surpriza că ați completat formularul, dar din păcate nu mai e posibil și nu mai e loc acolo în platforma dată. Cam asta a fost ce vroiam să zic pentru astăzi. Acolo mai devreme am văzut că cineva m-a corectat. Îmi cer scuze pentru faptul că poate nu am pus accentul undeva corect, poate că nu am pronunțat corect sau nu m-am explicat corect, dar acest lucru încă o dată e din cauza faptului că în ultima perioadă vorbind foarte mult cu speakerii din Rusia și Belarus și vorbind foarte mult în rusă, e clar că unele accente și unele cuvinte undeva se pierd în exprimare, da? Scuze pentru cine a zgâriat acolo la urechiușă, promit să mă corectez așa cum o fac de fapt zi de zi, încerc să vorbesc cât se poate să învăț cât se poate de corect limba română. Asta a fost ca o mică paranteză, e clar că noi aici am venit să ne perfecționăm, da? Și unde ne perfecționăm? Ne perfecționăm la trainer din Rusia și din Ucraina în cadrul conferinței online. Da? Lash Beauty Forum. Eu v-am pupat, vă doresc o seară frumoasă și ne revedem în alte live-uri.